Salut! Asta este Creativ Minecraft România și aceasta este casa mea, să zicem, și o să încep cu Lagos, pe bune. Hai să vă arăt pe scurt. Deci asta este piscina. Avem și cuptor și chestii de toate. Casa asta am făcut-o cam mult timp. Foarte nașpa că încep școala. Nu mi trebuie să plec. Să mă pregătesc de școală și chestii. Deci acolo unde este camera verde să fie shop-ul. Aici unde e albastru o să fie partea asta unde arăt cu mâna. O să fie restaurant sau chestii astea și sus e camera mea. Și cam asta. Pe serverul ăsta. Și atâta pe serverul ăsta. Că n-am prea vrut, că puteam să mă plăca. Salutare, sunt Daniel și asta este o casă de-a mea, de pe un server, unde l-am zis, Creativ Minecraft, creative.minecraftromania.ro sau care vreți voi. Sunt mai multe Survivor Games, Skyward și mai multe, vi le arăt acum. Da, am revenit. Acesta este Skyward Minecraft România. Atât am făcut până acum. N-am făcut prea multe copaci, chestii, ajutate de prietenul meu care este scris și pe așa, Daniel Moșoc și Jaimon Skyward. Mi-a fost ușor că m-a ajutat foarte mult Vlad. E ca lumea. Am să vă invit să facem amândoi și ăla, dar se pare că n-avem. N-a spus nimic. Deci, vedem care. Folosesc și eu ce prin care, cam doar atât. 48 sapling-uri, care este foarte bine într-o zi de jucat Minecraft Skyward. 4 grâu, 20 melon, 3 stie, foarte, mi-a picat foarte bine copacii ăștia stejarul, iar un steak și 41 și 32 așa, 13 cactusuri, încă un bucket de lavă și mi-am păsat tot, mi-a dat o prietenă morcov și grâu, de atunci am pornit. Acum vă arăt un server care să fie denumesc Nitro pe el. Acesta este serverul și că ăștia Soulneri sau Terminator și nu știu mai care, Teddy, Linky, nu știu, mi-am cu casa în un prieten și n-am cum să arăt. Este Trica Epitator, dacă ați dat cu toporul jos la bază, cade tot copacul și etc. Și serverul se numește Rămare PG Minecraft.romania.ro și cam atât. Operat. Aici era jocurile de supraviețuire
dar nimeni nu joacă, fiindcă chiar nimeni nu este pe server. Și s-a închis, cred, din cauza asta. Toate sunt finish. Și acestea sunt serverele. Stați un pic, nu pot. Din cauza ecranului care v-am zis deja funcționează. Așa. Deci este Skyward, RPG care de la Marta, creativ și Survivor Games. Și astea sunt toate. Care mă joc, depinde. Când. Și sunt vorbele mele, cel pe care fac Survivor, Skyward și acesta este celălalt care fac Survivor, nu Sky. Și restul mape. Salut și atât am avut de spus. Ne vedem data viitoare.